În timp ce unii trec fără regrete oceanul în căutarea unei vieți mai bune, alții fac drumul invers, spre România. Și asta după ce au visat ani în șir să ajungă aici. Un astfel de om trăiește de peste un deceniu la mănăstirea Oașa. Pe vremuri era catolic și angajat la cea mai mare bancă din America. Acum e călugăr ortodox și învață pe frații săi români muzică psaltică. Printre credincioși e o mică vedetă, pentru că e american și pentru că a ajuns la mănăstirea Oașa după o serie de semne divine. E 3 dimineața, ora la care la mănăstirea Oașa începe prima slujbă. Întunericul bisericii, profund și tainic, e spart de un cor care umple parcă întregul lăcaș și doar la lumina mică a stranei îi poți identifica pe cei care cântă, printre ei o figură aparte. E părintele Sava, zis și americanul. Acum 13 ani a traversat oceanul ca să ajungă într-o țară pe care mulți ar da-o pe America. O epopee care, spune el, s-a încheiat la Oașa și a început cu Dostoievski. Am crescut catolic în orașul New Orleans. Când eram în liceu, am început să citesc literatură rusească, mai ales Tolstoi și Dostoievski. Și am dezvoltat un fel de fascinație, mai ales pentru Dostoievski. Pe atunci se numea Steven și știa pe de rost biblioteca tatălui său, în care a găsit personaje asemeni lui, tumultoase și curioase, oameni care au renunțat la sine ca să găsească adevărata fericire. Și cu fiecare pagină citită se nășteau în mintea lui întrebări care nu-i dădeau pace. Ce este viața? Cine sunt eu? Care este scopul meu în viață? Care este soarta mea? Ce pot deveni în viață? Așa a început să-l chinuie îndoiala în propria credință. Ortodoxia, zugrăvită de Dostoievski, devenise pentru el ca o frescă vrăjită de la care nu-și mai putea dezlipi ochii, iar în final, mintea lui, construită matematic, i-a dat un răspuns pe care l-a găsit logic. Dacă Biserica Ortodoxă a fost singura care și-a păstrat tradiția de-a lungul secolelor, atunci poate că e și singura care l-ar duce și pe el pe calea cea dreaptă. Biserica Catolică a crescut într-o altă direcție. Chiar în secolul 20, liturghia catolică a pățit o mare reorientare. Spre exemplu, posturile, astăzi în Biserica Catolică aproape au dispărut cu totul. Iconografia s-a pierdut în Biserica Catolică în secolul 12. N-a povestit nimănui prin ce trecea, dar și-a pus planul în aplicare. Până la urmă am convertit în ascuns, la vârstă de 18 ani. A fost Vinerii Mari în anul 77. Nu i-a fost ușor să fie altfel, așa că multă vreme a păstrat aparențele. După liceu a făcut ce se așteptau toți de la el. Și-a luat licență în contabilitate și s-a angajat la una dintre cele mai mari bănci din Statele Unite. M-am ocupat cu cumpărătorii și vânzări de funduri. Vă ocupați de investiții în mare, fondul de investiții, nu? Da. Toți ceilalți numesc asta visul american. Pentru el însă a fost doar un capitol pe care îl trece acum la neîmpliniri. Sufletul lui tângea după o altă existență, duhovnicească, undeva, departe, în lumea personajelor pătimașe din cărțile lui Dostoievski, într-un loc în care nimeni nu-l va întrerupe din convorbirea cu Dumnezeu. Și la 40 de ani a zis de ajuns. A lăsat banca și banii, casa și traiul comod și și-a ascultat chemarea. A intrat într-o mănăstire ortodoxă din statul Ohio. Am plecat de la lume cu foarte puține regrete. Și cei de la bancă a fost un șoc pentru ei, pentru că n-a fost oameni cu care să discut un interes în călugăria ortodoxă. Dar nu v-au considerat nebun? Sau... Foarte un pic ciudat, dar nu nebun. Era sigur că își găsise locul în viață. Doar că, într-o zi, în biblioteca mănăstirii din America, a dat peste o carte despre România și istoria ei duhovnicească și brusc s-a deschis în fața lui o lume pe care până atunci doar și-o imaginase. Această carte a vorbit mult despre faptul că, de-a lungul secolelor a istoriei românești, Biserica Ortodoxă și societatea în general a crescut în legătură unul cu alta. Pentru oamenii în România, chiar astăzi este un lucru foarte normal de a vizita o mănăstire. În America, o majoritate covârșitoare a oamenilor niciodată au intrat în mănăstire și nu prea înțeleg ce este o mănăstire. M-am gândit ce frumos ar fi să fie o călugăr într-o țară în care o călugăr are o legătură deschisă și bună cu
cu mediul în care trăiește. Și s-a apucat să studieze limba română. Combinațiile de sunete sunt foarte diferite de limba engleză. Este alt mod de a vorbi, trebuie să-ți miști limba și gura într-un alt mod. Dar am citit cu voce tare, în mod repetat și până la urmă m-am obișnuit. Apoi, vorba scriitorului, tot universul parcă a început să conspire ca să-i îndeplinească dorința. Starețul mănăstirii din Ohio a decis să-l trimită la Athos, tărâmul făgăduințelor pentru orice călugăr ortodox. Și Stephen a plecat, fericit că va fi mai aproape de miezul ortodoxiei și de România. Iar pe Sfântul Munte, coincidență sau providență, l-a cunoscut pe părintele român Vasile, care i-a vorbit despre frumusețea mănăstirii Oașa, micuță, misterioasă, cu călugări tineri și cărturari. Ceva în inima mea a saltat. M-am dus la o icoană a Maicii Domnului, făcătoare de minuni, și am făcut metanii, un gest de mulțumire. Își făcea curaj să meargă la părintele stareț ca să-i ceară binecuvântare pentru a pleca spre România, dar într-o clipă, fratele Macarie, venit din Anglia, i-a năruit toate planurile. El mi-a zis, de ce vrei să te duci în România? În timpul comunismului, România a pierdut tradiția monahală. Acum, mănăstirii acolo sunt nimic mai mult decât lagăre de muncă. Nu vei găsi în România o mănăstire mai bună decât Vatopedi. Și am zis, da, ai dreptate. Dar dorința lui fierbinte ajunsese pe semne unde trebuia, căci puțin mai târziu, starețul Efrem de la mănăstirea Vatopedii, despre care se spune că e înainte văzător, i-a trasat definitiv destinul. A zis, este greu pentru mine să te accept aici, pentru că Constantinopol are diferite reguli despre câți străini putem accepta aici, în această mănăstire. Și el s-a oprit câteva secunde, cred că el s-a rugat. Și după ce el a zis imediat, Oașa, voia lui Dumnezeu este să fie călugăr la mănăstirea Oașa, în România. Am fost șocat. M-am întors la părintele Macarius, am zis, cum a știut el? Și Macarius a zis, el nu a știut. Anul acesta se fac 13 ani de când Stephen, devenit părintele Sava, a ajuns la Oașa. Între timp și-a desăvârșit limba română, pe care o vorbește cu farmec. Tatăl nostru care ești în ceruri, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta precum în cer, așa și pe pământ. Și a învățat smerenia, virtutea cea mai de preț a unui călugăr, dar și cel mai greu de însușit, pentru că adesea sarcinile primite în mănăstire nu au nicio legătură cu cealaltă viață. La Oașa, părintele Sava, de exemplu, a fost mai întâi grăjdar, iar acum spală băile. Avem 25 de băi aici, în această mănăstire, și fac curat în ele de fiecare săptămână. Adică dumneavoastră puteți să spălați dimineața WC-ul și după amiază să traduceți nu știu ce carte în engleză? Am făcut asta, da. Adică viața mea are varietate, sigur. Recunoaște că nu i-a fost ușor, că România e o țară săracă, iar condițiile din mănăstire sunt modeste. Dar, spune el, în comoditate, lux și bunăstare nu te poți mântui și îi mulțumește lui Dumnezeu pentru greutățile și ispitele pe care îi le dă. Avem 6-7 ore de slujbe pe zi. E greu de a te menți într-o stare concentrată. Adică e vorba de multă disciplină mentală. Și pe planul fizic, bineînțeles, e vorba de sta în picioare la slujbe, face metanii, călugăr are obligații de a face 100 de metanii pe zi. Și această disciplină nu vine într-o clipă, este ceva care trebuie urmărit și dezvoltat pe termen lung. E greu la început. Dar el a trecut peste asta, pentru că, spune, nicăieri nu l-a simțit pe Dumnezeu mai prezent decât aici, la Oașa. Nu e dor de lume, poate puțin de vioara lui și de corul clasic în care a cântat ani de zile din Beethoven, Bach și Mozart. La Oașa însă, muzica psaltică reușește să-i umple acest gol, iar el nu numai cântă, dar îi mai și învață pe alții. Asta a fost unul dintre motivele pentru care Dumnezeu m-a trimis aici. Însă lucrul care îi face inima să plângă de bucurie e evlavia românilor simpli, dăruirea și pioșenia lor. Acum câteva luni am coborât la Alba Iulia și a fost 8-10 muncitori acolo, adică bărbați, cam grași, murdari, cu tricouri foarte murdare, transpira foarte mult și unul s-a apropiat de mașină și a cerut o iconiță.
Și am zis, băi, în America niciodată ar fi văzut așa ceva. Și da, a găsit aici ceea ce îl impresionase atât de mult în cartea aceea despre România, acea legătură între lumea monahală și cea profană, care n-a pierit din cauza comunismului, așa cum îi spusese călugărul englez de la Athos. Acum 8 ani, noi aveam aici pentru Crăciun cam la 25 de musafiri. Crăciun trecut a fost peste 200, cei mulți sub 30 de ani. Și m-am gândit faptul că fiecare tânăr a renunțat să stea acasă cu părinții și cu frații lui pentru Crăciun. Dar și ceva excepțional asta. Părintele Sava, americanul, recunoaște și că de atâta căldură și de atâta atenție nu s-a bucurat până acum niciodată. A fost oameni care au cerut autografuri de la mine. Am zis, am devenit un fel de Tom Cruise monahal. Ați putea caracteriza viața dumneavoastră de acum? Acasă. Adică unde sunt menit să fiu. De fapt, el nici nu mai e un străin. De curând a primit și cetățenia română, așa că România a devenit pentru el sinonim cu fericirea, iar America îi se pare și mai departe decât e pe hartă. Am zis de multe ori că America este o cultură care slăvește pe atletul și disprețuiește pe intelectualul. Dacă m-aș întoarce în America, m-aș simți căzut de la o altă planetă. Așa că a rămas îndrăgostit definitiv de biserică, de oameni și de locuri. Și de munții care îi amintesc puțin de cei de la el de acasă. Poate ceva mai friguroși, dar nu-i pasă. Îi urcă în fiecare zi ca pe un drum care, îi se pare, îl duce direct spre cer.